Hai, salutare, prieteni! Astăzi ne jucăm Farming Simulator 23 de pe Netflix. Uitați că scrie aici. Adică dacă ai Netflix poți să te joci și jocul ăsta. Am făcut deja o serie de Netflix. Poți să mă uite și pe Squid Game. A început sezonul 3. Bineînțeles. Să mai răcit un pic. Mai răcit. Mi-amintesc că mai am făcut videoclipuri de astea. Cu tractoare. O bizienă. Se încarcă mai greu. Na. Și câteodată îmi dă erori. Adică să... Lumină blocată. Du telefonul și jocul. ...65, 66... 67, 68, 69, 30, 31, 32. Hai că revin. Hai că am revenit, fraților. Hai să vă trezim preparat. Avem aici. Avem vreo 6 găini și un cocoș. Vreo 7 găini și un cocoș. Avem aici un de-ăsta de porumb. Avem una alta secretă, Gloria. Vă fac și o prezentare la pornire. Avem aici o lamă, remorcă. Două tractoare de-astea la fel, uitați. Uitați așa. Un tractor de ăsta, stai așa că mai se blochează jocul. Un tractor de ăsta și un tractor de ăsta, la fel, practic. Hai să fac prima dată, stai așa că vă reprezint și o mașină. Nu știu dacă se vede pe acolo. Stai așa să vă arăt cum pornește tractorașul nostru. Ia uși, hai să răpesc. Da, pornește la prima cheie, bun. Hai să vă prezint și tractorul. Cum o să pornească astea, așa să pornească și ele. Da. Dacă se vede. Hai să vă arăt și mașinuța. N-am dat mult pe ea. Am dat 1400, nu. 11.456 de bani. Jocul e, dacă e pe Netflix, e în română, băi, tati. Și ultima tractoră. Aici o vehicul. Am gândit să bag băgat să mai cumpăr două de-astea. Un tractor fac eu, unul pe pilot. Ia să vedem ce să punem, fraților. Să punem de-asta. Nu. Hai să punem mare. Sau ce-o fi. Gata, l-am pus pe pilot. Să-mi cumpăr să vedem. Poți să dați încolo așa. Cred că pasă să o cumpăr. Dacă am destui bani. Nici pentru o de-asta nu mai am bani. Îți pare că n-am.
Doamne. Hai totuși să vă dau câteva turi cu mașina. Și să vă arăt o casă nouă care mi-am preparat-o. Ne dă 450 euro. Dar de s-a băgat de puteți să cumpărați case. Op, hai să dăm. Acolo parcă am cumpărat-o. Ai bă, căcanalule! Doamne, iartă-mă! Mișcă-te! Că nu zici că... Haide bă! Haide bă, că nu am loc de tine, băi! Postănacule! Uite bă la el! Și pe aici pe câmp. Da, cred că aici e bine. E aici. Unde mă? Parcă pe aici am mers. E un taf. Unde n-ai bine, mămă? Că era pe aici. Unde era? Uite-mă în față aici. Sau? Nici asta nu pot, dar unde? Că e ceva cu măcinat. Uite pe hartă. Cam m-am îndepărtat de casă. Pe aici era. În zona asta, pe aici. Acum să mergem acasă. Din partea pe acolo. Arată gâtul greșit. Înainte, pe mașina asta, dacă știați, era cu bani. Ninge. Era cu euro, cu asta, cu dolari. Uite-mă, stai bă, uite-mă aici. Man. Hai că... Asta e mai bine, mai pe linkul. Mai stau să deschid ușile. Ia o tasă. Place. Autară ce scări. Stai, băi. Mai pot să urc pe el. Și aici intră și stau la cafea. Dimineața la o bere. Și mă uit și pe la firma mea pe acolo. Nu trebuie să fugiți de muncă. Că dacă fugiți, degeaba fugiți, că nu se... Oricum, dacă fugiți și aveți alte slugi, dar nu schimbați nimic. Eu n-am sluga, adică n-am sluga, am pilot. Automat. Dacă avea slugă, îl plăteam salariu. Dacă ieși somn, aia nu mai dăm cu. Am dat cu soluții pe purici acolo. Oh! Mă duc să văd ouăle alea că a făcut produsul. Noapte bună, fraților! Noapte bună și somn bun. Ia să vedem.
Hai să-mi iau mașina. Opa! Îi dau ușor cu spațiu. Opa! Nu ce-ați crescut acolo? A crescut. Ce-am întâmplat aici? Ia uite aici. Ouă, hai la ouă! Exact, uite. Și ia să vedem locația. Locația, să vedem unde este. Trebuie să dau laptele. Pe aici pe undeva. Pe aici pe undeva trebuie să dau laptele astea. Oul este. Lapte și eu lapte. Trebuie să-mi fac. Uite aici. Aici. Hopa! Nu vreau să mă răstorn. Să plătesc mai bine. Că mă răstorn. Ușurel, fetiță. Ușurel, adică e cască. Bibi, salut de poți. Ăsta e nepotul meu. Opa, ia uite și mai sus. Op, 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 op. Op. Ata, am făcut banul. Mai băgat în gheosteți. În bosteți. Dă-ți dracu pe unde... Dă-ți dracu pe unde clan. Dă-ți dracu. Iată bă al dracu. Nu știe pe unde merge bă. Ia uite. Trebuie să luăm poliția locală, mă. Ăștia nebuni, mă, nu mai știe să conducă, mă. Stai. Mă luat după strada aia. Eu știu că conduc, să-i șeful la condus. Ei, să-i șeful, dar știu să conduc. Am luat permisul, știu să conduc. N-am avut niciodată un accident cu asta. Dar că se bagă proștii în mine. Dar noroc că am avut un berbec cu asta. Gata. Ăsta îți face să mă dau ăla cu jos. Continuă-ți mai treabă. Opa, măzărica a crescut niște buruieni. Nu stau acum să iau sapa. Dar buruienul ăsta. Uite buruieni. Uite, uite. Una, două. Nu astea. Uite. 1, 2, 3, 4. Uite să vedem cum punctul ăla de fața mea. 1, 2, 3,
Uite. 4, 5. Cât face treaba, da dracu. Uite ce. Paciorică. Să duc în aer. Mă vedeți? La punctul meu. Plecat eu. Nu să-l duci. Stă ce dacă uite. Băi, fraților, dacă știți că chiar unde stau eu acum, tractorul vine. Hai, bă, tractoare, băi! Dai, băi! Da, băi, că mă bucește! Băi! Mâncați-și gura ta, tu ești șeful meu, dai! Uite, bă, oprește, stai lași. Fraților, politic de pauză. Are fraților, am revenit. Așa. Tot timpul acum asta ce a fricat. Acum sigur crește mai repede. Plouă. Nu ninge. Plouă. Și ninge și plouă. Bobe de soie. Soie. Deci. Căutați. Fraților, știți care e secretul hashtag să crească mai repede? Punte la somn. Că-ți crește trep. Îți crește repede. Nu, chiar. Repede, dar îți crește. Te pui. Ia să vedem dacă a crescut. Ia uitați, deja e crescută până sus. Uite. Ce zici? Ești pe partea asta? Asta produce efectul wow! Și pe nimic nu te dau. Dai. Oprești la comandă, hai du-te, tată! Hai să mă gândesc. Puteți să vede producția e foarte tare, dar chimicalii e foarte tare, uitați. Am niște ciocoale. Când am arat, am X. Am niște uite de mine, deci, gata putem. Da, să-mi creștem și la asta. Șmecher. Uite aici că rând. Așa, dă-i. Hai, dă-i. Nu la limită. Vezi, bă, că îi dau col. Hai, dă-i aici. Stai. Vedeți? Și partea aia, da, până partea aia, da. Așa am uitat eu.
Gata, șeful, dă-i. Dă-i, băieți. Dă-i tractor. Hop. Bă, la limit am zis, mă, nu mai ia de cineva. Te supărăm? Hai să vedem ce face tractorul nostru. Da. Pe bune. Deci chiar pe bune. Bă, că iar tractor. Opa. Să fac un pic acolo. Ho. Te duci. Gata. Aici am făcut cu asta. Cred că așa nu văd asta. Ia uite. Opa! Eu zic ce-am uitat să fac. Nu eu, că eu am făcut în partea. Tractorul ăsta, pilot automat. Nu ăla alb galben. Ăla care face cu... Ăla a făcut. Dacă așa acolo la semănat, îl tratează în omor. Ui, tu! Că plătesc copac. Bă, stai de cum. Păi Ciobănescu dau o tură cu el ca să vedem ce mai face tractorul pe Elena să merg pe jos. Păi, ce-am prinde în spate? Ce-am răcit. Ultimul rând. Băieți și așa eu. Te termină. Uite. Și băgăm în partea asta la altă. În partea asta băgăm în două. Și hop!
Hop, să nu mai ești cu mine. Așa. Hai. Să luăm Ciobănescu să vedem ce-a făcut aici. Trebuie să-l spălăm și pe Ciobănescu. Care se abonează, îl primesc ca și lângă mine. Cam stau aici. Uitați. Care se abonează. Am făcut, mă, n-am ce să zic. Am făcut, mă, n-am ce să zic. Am făcut, mă, ce n-am ce să... Aici am făcut eu. N-am făcut oriunde n-am ce să zic. Ați văzut ce facem parte. Stai! Hai! Bine că mai trebuie de stau uite. De stau, de. Da, bă, ca lumea. Dă bine. Haros, stai să mă dau jos. Oh, hai, gata. Eu pot dacă face bine. Face bine. N-am să zic că nu face bine. Pe rândul ăsta, așa-i? Hai. Fuge cel mai tare, Boris! Că nu ești muncă pe elene, că nu ești muncă din elene. Care fuge cel mai tare? Eu sau? Mai du-mă, mă, e pauză și pauză, de-udă. Ce murdare cu el. Bă, amba. Bă, du la spălătorie, domnule. Ia să vedem. Că-l du la spălătorie, domnule. Locație. Bă, vreau locație. Unde locație? Da, frăpiță. Fără o locație, frate. Negru, baba. Hai, pa, fraților, pa. Pa.